Știți că o să fie o anestezie generală. Da. La dumneavoastră. Adică o să Pregătită să dorm bine. Exact. Vine somnul și o ușoară amețeală. Vă salut, Dr. Paul Varga aici și astăzi suntem la Spitalul Sfântul Constantin din Brașov, unde o să urmărim o intervenție chirurgicală, dar înainte o să vorbim și cu pacientul, o să intrăm ulterior în sala de operație și la final o să vorbim cu acesta să ne zică cum a fost experiența. Astăzi o să vedem o intervenție de hernie inghinală la o tânără doamnă care, în afară de faptul că fumează ocazional, nu are niciun fel de alte boli. A mai fost operată înainte, deci emoțiile de data aceasta nu sunt așa mari. În general, pacienții care sunt operați pentru prima oară au cele mai mari emoții. Ca de fiecare dată, din punct de vedere anestezic, trebuie să vedem pacientul, să vorbim cu acesta, să-l cunoaștem, să facem un set de analize, care în acest caz nu sunt multe, pentru că pacienta nu se cunoaște cu niciun fel de problemă medicală, nu ia niciun fel de tratament acasă, dar hai să mergem să o cunoaștem pe doamnă. Ideea e să vadă oamenii la ce se aștepte la o operație. Bine? Și, nu știu, să vedem un pic și cum vă simțiți dumneavoastră, și psihic și emoțional. Mă simt foarte bine. Și cum a fost prima experiență de operație? Destul de traumatizantă ca și durere, că a fost, nu mă așteptam și... Dar ce a durut? După operație? După operație și ulterior dezamăgită de cicatrice. Am înțeles. Că deja a treia operație nu prea mai aveți. Da, nu. Emoție. Nu, absolut deloc. Am înțeles. Deci e perfect, da, în regulă. Doar să merg acasă. Ok. N-ați mâncat, n-ați băut nimic Nu. astăzi? Alergică la medicamente? Știți să fiți? Cu alte probleme de sănătate? Nu am. Și ați zis că ați avut 2 anestezii până acum. Pentru da, apendicită v-a dormit. Una totală și una epidurală. Și la cezariană, rahi anestezie, a fost spinală. De v-a amorțit de la brâu în jos. Da. Ok. Și nu au fost probleme la anestezie deloc. Știți că o să fie o anestezie generală. Da. La dumneavoastră. Adică o să Pregătită să dorm bine. Exact. Ați mâncat, ați băut ceva astăzi? Nu. Bine. E pe interzis. Am înțeles. Bun. Somnul vine cu ce dăm pe venă, pe măscuța deasupra feței să vină doar aer curat, nimic altceva. Bine? Pregătirea pacientului pentru operație înseamnă neapărat să avem un abort venos, o branulă prin care să putem administra medicație, trebuie să fie monitorizată tensiunea arterială, frecvență cardiacă, saturație în oxigen, dar avem și câteva în plus pe care le folosim în timpul intervenției. Avem monitorizarea blocajului neuromuscular, adică cât de paralizată este musculatura pacientului, pentru că ai nevoie de o relaxare bună pentru a crea condiții chirurgicale optime pentru acest tip de intervenție. Adică mușchii trebuie să fie relaxați. Ca să fie relaxați, trebuie să administrăm blocante neuromusculare. Pe românește, paralizăm musculatura pacientului pentru ca cei pe chirurgie să aibă condiții de operat. Na bun. Masa un pic mai sus, vă rog. Aici M-am așezat bine cu capul? E foarte bine. E foarte bine. Aici vine doar aer curat, bine, nimic altceva. Începem. Dezvoltăm. Asta miroase a plastic. Un pic. La treabă, doamne. 0,2 de pentam. Ulterior, ce vedeți acum, se administrează fentanil, care este un derivat sintetic de morfină, care combate foarte bine durerea, are un efect analgetic puternic, dar și de scădere a reflexelor de cale aeriană. Vine somnul și o ușoară amețeală. Și acum se administrează propofolul, care este anestezicul general, care într-o doză suficient de mare produce starea de anestezie generală sau, cum este cunoscută de foarte multă lume, anestezia totală. Îi atrageți aer adânc în piept de 3 ori, după care respirăm normal. Acum medicul încearcă să vadă dacă a pierdut contactul verbal cu pacienta
care este confirmarea faptului că este într-o stare de anestezie generală. Înainte să administreze paralizantul muscular, medicul vrea să vadă dacă pacienta poate să fie ventilată, adică dacă poate să introducă aer în aceasta și din acest motiv introduce o pipă ghedel care să mențină calea aeriană deschisă. Pentru că dacă este închisă, nu ai cum să administrezi aer în plămân. Își ajustează poziția capului și apoi insuflă aer artificial cu ajutorul mașinii de anestezie în plămânii pacientei. Și a confirmat faptul că aerul intră bine, ușor și atunci trece mai departe la paralizarea musculaturii care este necesară pentru o intubație facilă, ușoară, dar și pentru medicul chirurg. Și aici vedeți cum aparatul, înainte să se instaleze efectul paralizant, testează să vadă, prin administrarea unor șocuri scurte la nivelul încheieturii mâinii, să vadă cum răspunde musculatura. Momentan, pacienta nu are musculatura paralizată. Dar în 2-3 minute efectul medicamentului se va face și ea nu va mai avea niciun fel de răspuns la stimularea prin acele mici șocuri la nivelul încheieturii mâinii. Ventilația pacientului se face manual cu ajutorul acelui balon verde. Bineînțeles că o parte din aer o să meargă în stomac, de asta e important să nu mănânci în dimineața operației. După 2-3 minute, efectul paralizant s-a instalat și se trece la manopera de intubat cu ajutorul laringoscopului, care este lama aceasta mare de metal care este introdusă în gura pacientului. După confirmarea vizuală a intubației, se trece mai departe, se conectează la circuit, se umflă balonașul, pentru că sonda de intubație are un balonaș în jurul acestea care sigilează trahea, se măsoară presiunea în balonașul sondei de intubație ca să fie una adecvată, să nu apese prea tare sonda pe trahee. Vizual se vede cum se expansionează plămânul, dar și monitorul ne confirmă faptul că avem dioxid de carbon care se elimină din plămân. Asta înseamnă că circuitul nostru este conectat, mașina de anestezie este conectată cu plămânul. Intervenția se va face minim invaziv, adică laparoscopic, adică nu se va deschide direct abdomenul, ci se vor introduce câteva trocare, se numesc, care sunt ca niște tuburi prin care se lucrează minim invaziv încă o dată pentru o recuperare cât mai bună și mai rapidă, pentru că nu vrei să stai prea mult timp în spital. Apasă un pic să vă spun, are un abdomen cicatricial, a fost operată de 2 ori cu incizia de cezariană și... Herniile sunt defecte ale peretelui abdominal prin care conținutul acestuia poate să pătrundă. În mod normal pătrunde fie grăsime, dar pot să fie chiar bucăți de intestin care pătrund prin acel orificiu. De obicei nu este nicio problemă pentru că conținutul abdominal revine înapoi. Se numește sac herniar. Dar acest sac herniar, acest conținut de grăsime sau chiar de intestin, poate să rămână blocat acolo, poate să rămână încarcerat în termen medical sau chiar strangulat. În momentul în care se prinde acolo și nu mai circulă sânge, acesta se necrozează și trebuie intervenit de urgență. De aceea este mult mai bine să intervii înainte ca toate aceste lucruri să se întâmple, pentru că o intervenție de urgență vine cu mai multe riscuri decât una electivă în termen medical, adică una pregătită. Și ea se fixează aproape singură, să vedeți ce bine stă în cavitatea peretelui abdominal. Lumea întreabă cum intră plasa înăuntru. Să intru într-o trocar. Ergonomia plasei
E foarte importantă. Ea practic... Nu, eu mai spun. Cât costă o plasă de asta? În jur de 600-700 de lei. Atât. Și atunci știm că plasa stă exact unde vrem noi. Doamna avea și o formațiune benignă la nivelul genunchiului stâng, pe care a hotărât să scoată în aceeași intervenție pentru hernie. Dacă tot s-a făcut o anestezie, de ce să nu se scoată și această tumoră benignă care este formată din grăsime și are un aspect inestetic? Se finalizează intervenția chirurgicală prin suturile finale, iar după ultimul fir care se pune, se oprește și gazul anestezic și pacienta începe să fie trezită. După 5-10 minute după oprirea gazului anestezic, pacienta se trezește ușor, se scoate sonda de intubație și anestezia este gata. Se urmărește postoperator într-un salon de trezire, iar după ce aceasta se trezește complet, se trimite pe secția de chirurgie în siguranță. Bună dimineața, doamna! Ne trezim. Așa, bravo, trageți aer adânc în piept, operația s-a terminat. Putem să chemăm pat, vă rog? Unde? Sala 5. Cum ați dormit? Imediat. Cum sunteți, doamna? Ca nouă. Doare ceva? După zâmbet, nu cred. Nu. Nu, e Dimineața, operația s-a terminat, ne auziți? Ce vă supără? Simt de la picior și la burtică. Simțiți un pic, dar vă doare? Suportabil? Se poate suplimenta de durere, nu e problema asta. Și amețită. Nu, e somn așa, să încheia una de cap. Și mi-e sete. De acolo vă dau colegii perfuzii ca să vă treacă setea. Aveți perfuzie acolo ca să treacă setea. Bine. Deci a fost în regulă toată experiența. Ce vă mai amintiți? Mi-amintesc că am visat că făceam teme cu cel mic. Mai greu, mai ușor cu râsul acum. Bine. Multă sănătate vă doresc. Vreau să mulțumesc celor de la Spitalul Sfântul Constantin din Brașov pentru deschiderea pe care au avut-o în fața creării acestui clip. Opa! Și ca de fiecare dată, nu uita, dacă ți-a plăcut acest clip, like, share și subscribe și noi ne revedem data viitoare cu un nou clip cu conținut medical de calitate. Vă salut!